Salutare tuturor și bine v-am regăsit într-un nou vlog. Aici sunt în SCP 3008 și trebuie să ne facem o bază să supraviețuim de niște oameni, doia. Și sunt și alături de Bogdan, adică tatăl meu. Bună! Și astăzi, chiar dacă nu ne-am găsit, tata, tu fluieri? O să fluier. Că eu am fluierat de multe nu ori. apare fluieratul. Nu apare. Nu ți apare? Ne facem bază separată. Ok. Deci doar eu o să-mi fac bază pe acest videoclip. Nu se va vedea și la el. Sau dacă e... dar nu cred că să facem. Deci. Vin cu patul ăsta. Uite. Bă, dacă aveam plăci, o facem aici mare casă. Am cea mai bună idee. Am cea mai bună idee de bază. Pun astea de o parte. Așa. Bun, am luat asta. Adică am luat acest pat. Și l-am pus aici și ăsta face parte din baza noastră. Baza abonaților. Se va numi această bază. Da, și totuși e cam 12 noaptea. Și am alergat și eu o grămadă. Deci de aceea nu prea o să vorbesc. Sper că nu vă spărați. Aolo. Ce? Oh. Bun. Așa. Acum luăm acest scaun. Îl pun aici ca de design. Oh, așa. Avem și acest raft. Iar acum o să mai fac niște design. Ca să nu ne prindă. Nu, scara invers. Așa. Bun. Tot apăs pe resetul ăla. Nu l-am pus cum trebuie. Acum l-am luat. Așa. Bă, dar mi-e frică să nu ajungă unul. Cum de mai zboară această lampă? Ok. Mai am un raft de ăsta. Bine că nu poate să ajungă nimeni. Așa. Pe acolo nu poți. Ce de bine. Dacă ușa vine noaptea. Noaptea vin doia. Pun și această masă. Iar la această masă va fi un punct unde trebuie să mă pun pe shift ca să pot ieși. Așa. Ai și enorm de bine. Știu jocul ăsta că l-am mai jucat odată, dar
De ce ea sunt așa de expert? Pus aici această masă. Ia, așa, m-am pus pe shape. Nu, de ce am fluierat? M-am pierdut din energie. Cum întorc această masă? Nu, a venit noaptea, exact ce spuneam. Nu, nu. Nu, de ce vii? Bă, what? Nu. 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 Bă. Mi-am dat eu reset character că ăla mă prinde. În fine, ia să mai încercăm o dată. Că totuși nu era bună acea bază. Cine-s picioarele alea? What? Cum a sărit până la mine aici? Bă, a venit și la Bogdan. Sare în capul meu, dar nu pot să-mi dea damage. Cum a pus? Uite-l cum sare în capul meu. What? Gata. Cred că pot să ajung la mine, dar nu pot să-mi dea damage. Bă. Acum. Așa. Bine că nu te-ai pus. Și acum îl punem așa. Pe partea cealaltă. Gata, mă. Suntem safe. Nu mă mai trăsnește pe mine capul să pun această oglindă aici. Ca să nu ajungă. Gata. Și am văzut și apă. Stai. Nu-mi da peste telefon. Ăsta trebuie să stau toată noaptea să mă uit la asta cum sare în capul meu. Și nu-mi dă damage. E băguit. Eu stau aici în cea mai blindată bază. Oh my god. E mic, fă rău. What? Au venit niște picioare la mine. What? Cum? Mi-a dat damage? Nu. Nu mi-a dat damage. Mi-am 88 viață. Prima dată stai, mai asta e foarte la viață. Mamă, ce caută picioare? Deci picioarele, dacă veniți la mine, vă trag o palmă de nu vă vedeți. Uite că au plecat. Au plecat acele picioare. Iau. Hai deodată cu ziua 10. Nu. Sper că unul de ăla. Nu, picioarelor! Au venit iarăși niște picioare. Ce vreți, mă, de la mine? Picioarelor. Urât mirositoare. Așa. Ce bine că au plecat. Că eu nu le mai văd pe acele picioare. Haide! Cât vin la mine!
Nu iară, nu! Excuse me. Nu! The store is now closed. Nu! Please exit the building. Nu! Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. Nu! Fugi, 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 fugi! Acum mă ascund cu aceste manechine. Hai că m-am plictisit să sară ăsta în capul meu, puteam să nu știu uita la televizor. Oh. Am adus televizor aici. Iar acum ăsta la rol. Gata, să văd dacă mai ajunge cineva la mine. Gata, s-a scuzit. În sfârșit. M-am 55 din viață. Nu știu de ce mă bucur, dar în fine. Ia. Cookie! Am dat. Mă, ce? O chestie strictă. Și o chestie și mai strictă. Eu îmi fac aici. Uite, și pizza și de toate. Gata. Îl am full. Acum e baza abonaților pe bune. O să mi fac aici sus. Nimeni nu va putea să ajungă la mine. O pun și mai sus ca să fie lejer. Să nu trebuie să pun 70 și o tonă de scări. Faza noastră este că sunt scări, dar sunt acolo sus și eu nu pot să ajung acolo. Ok. Ah, eu. Așa. Pune-o aici. Așa. Gata, sunt cel mai sus. Nu se vor chinui toți să ajungă la mine și îmi place că e și plin de platforme. Deci stau cu brio aici sus. Ce chestiu placă? Nu, tata, dă-mi încărcătorul, dă-mi încărcătorul. Că vreau 19%. Ok. Gata. Se o încarcă. Iar aici sus o să fac baza abonaților pe bune. Care va fi și de gaming. Va fi cu luminițe și cu toate chestiile posibile. Eu am murit odată, dar doar odată și nu de mai multe ori. Bă, cade ăsta sau ce? În fine, gata. Ce are, bă? Bă, dar ce are? De... Și așa. Am murit și de aceea fac așa. Da, să mă scuzați, dacă îi fac așa, n-am murit. Ce voi face un balcon pe acea bucată.
ce vor cutiile astea? Acum îl punem pe ăsta așa. Așa. Atunci o lampă ca să am lumină. Să mă pic de aici. Și tu stai sus? Da. Și eu. Pe care lampă? Aripi lampă. Gata. Păi acum patul pe unde am urcat eu, ca să nu mai pot urca altcineva. Decât playerii normali. Nici măcar, că chiar cu totul intră. Dar pe mine mă lași? Lasă-te. Ia. Acum am luat... O să iau o tonă de placaje. Băi, ce relevante sunt aceste cutii. Le urc după. Dar nu știu televizor. Marș, mă, cutiilor. Dar nu se vede nimic, nu prinde niciun canal la televizor. Oh. Bă, o să iau placaje. Ce l-am... Mi-a tras ceva. O minut nightmare. Nu-i de bine. Stau aici. He loved nightmare, bro. Cât timp plumile unul e ok. O să fluier, mai mult o să fluier. Aș fi fluierat ca să-i chem aici, să văd dacă poate să urce. Bă, dar ce bază ai? Am pus patul ăsta aici ca să nu mai urce. Ce bază ai? Eu... Bă, de ce am 99 plus acolo? Vedeți? Și este la chat. 99 de mesaje pe chat. Da. Bă, câte mesaje! O fine. Ia mă, că nu vine unul să vadă dacă poate să ajungă lângă la mine. Sigur nu va putea. What? Hai, bă, ce faceți? Veniți? Fluier. Mama, e unul submarin de ăla, așa-l numesc eu pe ăla. Nu! S-au mișcat acele picioare. Și efectiv picioarele alea le urăsc din suflet, că sunt mici și pot să intre pe oriunde. Nu! Nu! Excuse me. Nu! The store is now closed. Please exit the building. 19 viață și 3 energie. Nu! Nu! Îs mort aici. Eu că o să beau apă și mănânc un cookie. Gata. Mâine trebuie să caut mâncare. Mai am 9 la energie. Eu trebuie să caut energie și medicamente. Că mai am 22 viață. Mâncat o lămâie.
Dacă au văzut bine. La băie! Gata. M-am pus pe partea cealaltă. Ia să văd și dacă vine cineva. Veniți dacă puteți. Haide, bă. Eu-i fluier. Mamă, nu! Vine submarinul! Vine submarinul, e aici sub noi. Mamă! Eu fluier. Nu cred, ce prost sunt. Ce prost sunt, bro. Am căzut de aici. Urcă-te! Urcă-te! Sword now closed. Please Oh. exit the building. Mamă, ce vrea submarinul ăsta de la mine? Cred că sunt toți la tine de ea, de aici și la mine. La mine e doar unul, de aici. E doar unul, aici, uite. Doar un submarin Îl văd. ăla. Mamă, cum era să cad? Băi, Aș putea să dorm dacă nu ești la mine. e că eu mă culc pe aceste... Am zero energie. Bă, da, Și eu am zero energie. vine. Fiu. În sfârșit. Eu cred că va trebui să părăsesc această bază. Să caut mâncare. Eu mă duc să caut. Știi. Am găsit o rămare de mâncare. Bro. Dar unde e? Nu știu, că nu pot să spun. Ia să văd unde medicamente ca să le bag pe fur. Adică pe gură. La băi! Și banane am găsit. Și burgeri. Și chisteluțe din aia de la Ikea am găsit. Gata, eu sunt chill. Am 45 viață. Băi, nu știu dacă o părăsesc sau nu, pentru că aici am găsit detai baza. Am găsit detai baza. Dar întrebarea este cum se intră. Bă, pe aici. Bă, cam bună ideea să mi fac aici. Da, bună rău ideea. Hai că mă mut aici. Aici mă mut. M-am mutat la noua bază. Asta pare mai modernă. Ți-ai pune un televizor. Uite că deja am 3 televizoare. Ce fac cu ele? Uite că pe unul îl pun aici. Am pus cola mea tot mai de energie de la săzura viață. What? Cine e ăsta? Ce are ketchup pe mână? Sau văd eu? Nu văd eu bine. Deci dacă bei cola, îți dă o grămadă de energie care îți scade viața. Da, știu. Ia că pun și o scară aici. Gata.
Acum mai trebuie să umplu doar un pic. Așa. Această bază arată enorm de bine. Ia să mă mut la cealaltă? Nu. Îmi place asta. Și îmi place și cum e camuflat. Asta are multe placaje. Cred că o să fur din asta ca să-mi fac acea bază mai mișto. Și cine e ăla? Băi, asta seamănă cu baza pe care a făcut-o Sky. Jocul horror. Repede înapoi la bază, că simt că se apropie noaptea. Și eu simt asta. Ia că pun și eu masă aici la... What? Am văzut pe cineva acolo sau? Nu am văzut de bine. Sper să înapoi pe filmare dacă era cineva acolo. Nu, că eu am direct cea mai blindată bază. Sunt curios oare dacă vor îndrăzni să ajungă aici. Hai că de asta pot să treacă, dar de asta nu cred. Eu. Nu vrea nimic să fie pe televizor. Ăla încă e acolo. What? Ce-i bug? Acolo sus. Bananele sunt foarte bune. Ce-i bug? Ai dat și viață și energie. Vedeți voi acolo sus. Unde... Sunt sături. Băi, trebuie să-l las ăsta cât mai repede. Așa. Gata, în bază. Așa, l-am închis. Am și panoul de ăsta. Dar ce-și face cu atâtea televizoare? Aici. Ce păcat că nu să fie... Gata. Sunt mai bine. Ce-ai pus o luminiță fix aici? Uite, cu asta îmi place să țin deschis. Asta-i da bază de gaming. Deci vreau să o mai extind. Și o să apară astăzi un videoclip. V-am dat în Fast Hour-ul de la Luna Park.
chiar dacă l-am făcut ieri. Ha, bă, cineva aici. Oh! Intră! Mamă, vine submarinul, vine submarinul ăla roșu! Mamă, ce caut aici? Mamă, dar câta burtare! Câta burtare! Câta... Pe mine nu sunt în stare să mă găsească ăștia. Câta burtare! Că m-am și camuflat. Mamă, e aici pe acoperiș. Aveți că se duce. Bă, cât de bine sunt aici. Ar trebui să jumătate de oră videoclipul ăsta. Bă, ce? Cu nimic. Ia să văd și eu ce mai faci pe aici. Nu, iarăși vine submarinul ăla. Nu! Nu! Ce vrei, submarin? Nu! The store is now closed. Please exit the building. Bro, what? Ăla putea să vină la noi în bază. Aoleu. Eu mănânc un cookie. Nu mai am multe chestiuni în inventar. Așa. Door is now closed. Nu. Exit the building. Eu nu l-am chemat. Eu nu l-am chemat pe ăsta pe acoperiș să-mi monteze casa. Haide, bă, submarine urâte, că apare și lumina să te orbească. Gata, am scăpat de el. De totuși cât de aproape să ajungă. Ușor. Nu avem nevoie de stica asta. O să avem nevoie de acest jefuiesc din această bază. Sper că nu vă spărați dacă o călut și eu. Oh! Ce mare e ăla? Iar aici o să fac cel mai tare model. Deci cu această oglindă, adică cu acest geam. Și nu cum să spargă geamul de ce bine.
Gata, acum altă viață. O să scot pe ce-l plac aici, că nu mi place cum stă acolo sus. Haide! Nu vreau, atunci iau eu unul de ăsta. Iau placajul, îl pun jos. Pun ăsta la loc în bază. Iau placajul și ia e. Mai am 2 energie și sunt marile stele după mine. Ce faci, bă? Submarinele. Bă, sare. Bă, da, nu prea stă bine cu oglinda. Adică cu mereu spun oglinda. Cu acest geam. Are rost să-l mai pun. Nu știu. Pun aici. Poate. Iar aici o să mai extind. Ia-mă că eu direct mare santea. Și cine-i bebeul ăsta? Ce țeapă m-am luat. Era pe partea cealaltă. Gata. Pe ăsta stau barosanii. Oh! Doamne ferește. Bă, ce pat! Ăsta e cel mai rar pat de ăsta. Deci deja te pregătești. Eu pun și o încuietoare serii. Gata. Sunt curios dacă pot să ajung la mine. Nu, de ce fluier? Totuși am 0 energie și pot să fluier de câte ori vreau. Eu. Așa, planeta. Ce mă bucur că a venit noaptea. Să-i fluier, nu o să-i zăpăcesc. Mamă, ce submarin e ăsta, mă? E fluier de nu mai pot. Bă, câtă lume e? Ce caută o fată?
Ce? Eu stau pe ăsta ca să aștept să vină următoarea zi. Băi, cât mai stau? Băi, totuși dacă intră aici mai are o lustrată adică televizorul ăsta. Iar aici chiar se încurcă. What? Ce-ai făcut? Caut setarea ca să văd să-mi apară tot. Dar cred că nu știu. Eu îi fluier de îi zăpăcesc. What vine la tine un submarin, cred. Sper să vină, De ce? ca să testez baza. Bă, dar e double jump sau mi se pare mie? Nu, doar jump în continuu. Ia fluierul. Nu pot, că nu mi-apare butonul de fluierat. Vezi? Bă, dar câtă mâncare ai? Cred că vin la tine un mare fir roșu. Adică negru și cu lumini roșii. Eu îi fluier de îi Uite, zăpăcesc. văd. Ia, Te-am văzut și pe tine, ești acolo. da. Am văzut pe ăla. E degeaba. Uite-l. Da. Păi ești aproape de mine. Acum vine la mine, cred că. Vrei să vii la mine în bază? Bă, dacă e vinul tu la mine, în Eu bază. nu știu, să nu vin la tine. Am și o grămadă de mâncare aici, nu vin. Și mă duc să-mi iau și geacuri din bază. Dar nu poți. De ce? Pentru că nu poți. De ce eu? Uite aici. Hai, bă, vine cineva la mine sau ce face? Cred că s-au prins că nu au cum să ajungă și nu să mă obosesc. Haideți! Deci unul de la mic n-aș vrea să ajungă, că-i belea. Efectiv, cred că poate să ajungă. Haideți! Bă, cineva la mine sau văd toată lumea la tine? Știm? Uite că... că- nimeni în jurul meu. Uite că s afară. What? Băi, cineva fix aici! Nu! Să țină ăla! Să țină ăla! Uite că e cineva aici! E cineva aici, te rog, nu sări! Uite cine e aici! Mamă! Mare prostovană! Gata, să... Deci vii la mine sau nu? Cred că vin. Ia mă vezi? Unde ești? De ce Eu ești? te văd aici. Să vii pe culoarul ăsta drept. Pe care? Păi uite un culoar din ăsta, așa? Și drept. Stai așa, dă ăsta, dă ăsta, dă ăsta. Dă ăsta în co. Ce? Medicamentul ăsta. Ah, Și am luat 3.
Acum unde ești? Că nu pot să Tu era. alerg. Gata. Vino... Cum ești tu, du-te mai la stânga, pe culoar. Mai la stânga aici? Da, și după aia pe culoarul ăla la dreapta. Tot înainte, da. Tot Ia înainte. fluiera. Gata. Dar vezi că va trebui Nu să e mă... bine, nu e bine. E invers. Cum adică? Întoarce-te, mergi în direcția opusă. Așa? Așa. Stai așa că îți aduc și un cap de nu. Nu, du-te la stânga. Îți aduc și un cap de nu. Da. Cam atât a fost și cu videoclipul de astăzi. Eu am fost Gabriel, sper că am putut să supraviețuiesc. Cam atât a fost cu videoclipul. Pa, pa!